Bună dragii mei urmăritori! Bun venit pe canalul nostru! Numai timpul va spune ce se va întâmpla. S-a spus de multe ori că Halil va părăsi Emanet, dar de fiecare dată s-a răzgândit. Cine știe, s-ar putea să te răzgândești și acum, orice este posibil, nu? Fiecare își alege calea, există o vorbă a oamenilor care spune cum te culci așa dormi, sper să fie adevărat și Halil pleacă de la Emanet, mai bine mai târziu decât niciodată. Regele este gol. Ochelarii lui de buzunar nu pot decât să-i acopere fața bătrână tristă și deprimată. Ei nu își pot acoperi durerea, agonia, invidia și gelozia pentru Sula. Își dă seama că a făcut o mișcare greșită în jocul său umbrit și murdar cu nevinovatul Sula și a pierdut totul, reputația, cariera, imaginea, demnitatea și respectul din partea tuturor. Necinstea și lăcomia lui l-au determinat să distrugă familia altcuiva, să îi lipsească de respect familia, prietenii și fanii săi care credeau în el. Fațada ei falsă, împreună cu partenerul ei fraudulos, lipsit de scrupule, care distruge familia și nerușinat, non-actriță, au dezvăluit și demascat adevărata ei față. Ce păcat, pentru că poate fi un actor bun. Ca fan al lui Halil Ibrahim Ceyhan, cred foarte mult la eroul meu ca un mare actor, cântăreț, compozitor și o mare ființă umană. Sunt în SUA și i-am urmat traiectoria când a început Emanet. Din păcate, el este expus criticilor și calomniilor și, ca ființe umane, de ce să nu se concentreze asupra calităților sale, nu numai pe Halil, ci și pe Sila Turkoglu și alți actori turci, și să ne arătăm aprecierea pentru că ne-au încântat cu munca lor grea. În loc să-i împovărești cu comentarii și critici greșite. Reputația fiecăruia trebuie respectată pentru că suntem oameni. Mulțumim Turcia că ne-ai distrat în toată lumea, si Dumnezeu să te apere, si multe alte succese. Sila este o vedetă, o actriță foarte bună și o persoană cu calități deosebite. Rolul pe care l-a jucat în Emanet a fost foarte dificil și foarte umilitor pentru o tânără la începutul carierei, dar prin prestația sa magistrală l-a dus la culm. Ambele au interpretat cu măiestrie și au devenit cunoscute la nivel internațional. În mai multe interviuri, a recunoscut că Sila l-a ajutat și prin faptul că s-au completat pentru a obține rolul. După părerea mea, a considerat că el este pionul principal, Sila fiind o fată o poate manipula așa cum își doresc el și ceilalți din jurul lui, pentru o vreme cred că i-a funcționat, dar când Sila și-a dat seama cine este cu adevărat, a spus arestare. Nu se aștepta să plece, că va fi umilită în continuare și că va culege lauri, de aceea este răutăcios și fără bun simț cu ea. Dacă Sila ar fi rămas, nimeni nu ar fi știut de ea n-ar fi avut un rol decât ea. A trecut prin toate cele mai rele pentru vârsta lui și acum este acolo unde merită să fie. El și bunul lui prieten au fost pe ultimul loc, dar vrea să arate că este foarte bun. Acum al lui a venit rândul, iubita ordonă și el execută. Dragostea nu știmplează adevărul. Suntem arhitectul vieții noastre, chiar și al creierului nostru și, dacă toate acestea sunt adevărate, mă întristează foarte tare. Când motivația este greșită, nimic nu merge bine, iar dacă Halil și Nana și ceilalți au greșit, vor culege ceea ce au semănat. Atât de mult talent pentru a fi un mediocru. Mă bucur că Emanet s-a terminat acum, este atunci când Halil trebuie să demonstreze că chiar este un actor bun, deoarece în Emanet s-a descurcat foarte bine, dar într-un alt serial va fi diferit. Pentru că la Emanet toată lumea a fost la dispoziție pentru ca el să strălucească cu o altă casă de producție, va trebui să lucreze în echipă, să vedem dacă poate. Aici, în Columbia, urmărim, cu mare succes, primul sezon pe un canal privat. Am văzut al doilea sezon online până la capitolul care a fost dublat în spaniolă.
Din cel de-al 3-lea sezon am văzut câteva episoade subtitrate și adevărul este că nu-mi place actoria doamnei care a înlocuit-o pe Sila, care în ciuda tinereții ei deja dă dovadă de mari abilități actoricești, în timp ce doamna Nanuca, cred că așa o cheamă IT, nu transmite absolut nimic, e prea plat. Cred că Halil este foarte echipeș și cred că personajul lui Yaman îl joacă foarte bine, va trebui să așteptăm și să-l vedem într-un alt proiect ca să aflăm dacă se descurcă la fel de bine ca și în acesta. Părerea mea umilă este că atunci când a ieșit Sila, Halil a întors mai întâi colțul și s-a plasat de partea celor puternici, în al doilea rând a crezut că nu poate continua decât cu același succes ca Emanet, a greșit, 3 nu a mulțumit niciodată. Sila Fornovai, 4 nu i-a mulțumit Sila că împreună au adus serialul la faima mondială. Dar îi mulțumește unei persoane care nu este actriz și nu transmite nimic, îl consideră cel mai bun prieten și cel mai bun însoțitor. Am fost și eu un adept al ambelor, dar adevărul este că Halil a fost total dezamăgit. Nu a apărut niciodată în nicio fotografie sau program cu frumoasa Sila și ori de câte ori le vedeau se ascundea și fugea așa cum a făcut în singurul concert la care a asistat. Mult noroc lui și frumoasa noastră prințesă va continua să strălucească mereu din mâna lui Dumnezeu. Halil și Sila s-au înțeles bine și dacă au ieșit la o emisiune de bucătărie și au mers la un concert, ce face sau nu este problema lui și noi nu ar trebui să critique și nu sunt sigur că este cu Nanuca și dacă este problema lui, nimeni nu are dreptul să-l critique. Uite, nu am de gând să creez o controversă din cauza a ceea ce face sau face Halil nu face, la urma urmei, este viața lui privată și poate face tot ce vrea și pentru tine. Informație: emisiunea de bucătărie a lui Nervin la care au participat pe 18 iunie 2021 a fost sub permisiunea producătorului. Concertul la care au mers a fost declanșatorul pentru furia lui Nazmiye. În afara acestor două acte, nu ați văzut interviuri ale celor doi în afara platoului. Asta voiam să spun. Când s-a încheiat sezonul al doilea, a mulțumit tuturor, dar nu a fost suficient de curajos să-i mulțumească pentru munca grea pe care o făcuseră cei doi și succesul serialului le-a aparținut amândurora și tuturor celorlalți actori, la urma urmei. Personalități publice și sunt deschise criticilor. Bineînțeles că pot face ce vor cu viața lor privată. E atât de simplu, conform raportului tău, Halil este o persoană arogantă și macho, motiv pentru care nu a susținut-o niciodată pe Sila, deși era conștient de maltratarea ei. Slavă Domnului că, în ciuda faptului că era atât de tânăr, a avut curajul să se răzvrătească. Bravo pentru ea, acum își arată valoarea ca persoană și ca actriță. Sunt curioasă dacă Emanet îl va părăsi pe Halil Ibrahim, tocmai acum când și-a găsit sufletul pereche, cel mai bun prieten și partener în Nanuca, pe care îl consideră familie dragă. Și a expus fața, scăpând că are o relație de dragoste cu ea, care din 2021 nu a mai publicat nimic cu soțul și fiica ei bolnavi. Și acum, când se zvonește că se căsătoresc în septembrie, să viziteze Emanețul, unde joacă diva de carton, care trebuie ridicată la rangul de vedetă internațională, cu cât costă tatăl ei, oligarhul georgian, aflati. Sila a făcut tot posibilul, când a aflat de complotul lui Halil în spatele ei, că a plecat înainte de a o da afară, pentru că a urmat, alături de o poveste care avea să o umilească, dar ea a plecat mai întâi să inventeze calomnia și apoi ei. A dat-o în judecată și a anunțat exact ziua în care trebuia să-și încaseze premiul. Cât de deștept a făcut Naz să nu-și ia nici măcar premiul. Totuși, Sula nu este la fel de lacom de premii ca Halil, care și-ar tăia mustața doar pentru încă un premiu. Sila este foarte bună în Serbia, a devenit si mai iubita Sihic pierde fan cumparat Idea Simo.34, în fiecare zi. Dragi prieteni care arată dragoste față de Halil Ibrahim și Sila, vă vom transmite asta vouă, dragii noștri fani.
pe măsură ce primim vești despre jucătorii noștri. Rămâneți pe fază pentru acces instantaneu la cele mai recente știri. Abonați-vă la canalul nostru și distribuiți videoclipul. Pentru a fi primul care vizionează, fi la curent cu noile videoclipuri activând notificările. Fii sănătos! Pascali.